Doamnelor, domnișoarelor, domnilor, suntem în complex la Borșa. E un pic friguț, chiar dacă vremea s-a încălzit la noi în orașe. E vreme de primăvară, ne gândim deja la vară. Aici văd la casele de bilete foarte mulți oameni și văd foarte echipați. Și nu sunt echipați de vară, sunt echipați cu schiurile. Ei merg încă să mai schieze, pentru că sus zăpada este încă mare. Noi am fost în acest an aici și în momentul în care era zăpadă mare. Ne tot uităm, oamenii vin din ce în ce mai mulți. Telescaunul văd că funcționează la capacitate destul de bună. Foarte multe mașini aici jos la baza pârtiei. Sunt turiști veniți din foarte multe colțuri ale țării, chiar din străinătate. Suntem în a treia zi după Sfintele Sărbători de Paște și lumea încă vine să se relaxeze. Mă uit aici în stânga mea și o să vă arate și Tibi. Se vede zăpadă proaspătă, de sus la munte încă avem zăpadă proaspătă, abia căzută. Invitația este una excepțională. Zona Borșei este extrem de atractivă în aceste zile, fie că vorbim aici de zona aceasta aici la vechiul telescaun, fie că vorbim de Prislop, fie că vorbim de zona mai înaltă din, să spun așa, din zona telegondolei și a pârtiei noi olimpice. Este excepțională. Nu m-am putut abține și l-am rugat pe Tibi să facem un astfel de material pentru ca cât mai mulți dintre dumneavoastră să vedeți cam ce minunăție este astăzi aici la Borșa. Aer curat, lume bună, un pahar excepțional de horincuță, ceva mâncărică bună, așadar invitația este făcută. Vă așteptăm cât mai mult și să veniți în număr cât mai mare aici la Borșa, în Maramureș.